litera A și articolul 134, litera U, aliniat 1, litera A și aliniat 5 din codul administrativ, primarul Comunei Hărigiu a convocat ședința ordinară a Consiliului Local în dispoziția 107 din 23.07.2021. Rog domnii și doamnele consilieri care au un interes personal în problemele supuse aprobării și dezbaterii să se abțină de la dezbaterii și de la aprobarea proiectului de hotărâre. Rog domnul președinte să dea citire ordinul de zi. Aprobarea procesului de bază a ședinței ordinare a Consiliului Local Helegiu din 27.05.2021. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local al Comunei Helegiu la 31.03.2021, inițiator primar. Proiect de hotărâre privind actualizarea HCL număr 9/2019, prin care s-a aprobat însușirea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al Comunei Helegiu, inițiator primar. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației de dezmembrare a unui imobil aparținut de extravilanul satului Bretila, Comuna Helegiu, județul Bacău, suprafață de 27.961 m2, punct curătura Manei, înscris în cartea funcțială numărul 61643 Helegiu, număr cadastru 61643 în două loturi, inițiator primar. Proiect de hotărâre privind neasumarea responsabilității organizării și derulării procedurilor de atribuire a contractelor, acordurilor, cadru pentru achiziționarea produselor și prestare de servicii pentru derularea măsurilor educative la nivelul comune Helegiu și diverse. Cine este pentru? Împotrivă? Cine este? O preciză. Domnul primar nu vine nu din alte motive, doar datorită faptului că la lucrarea de execuție la căminul Helegiu avem o fază și este întâlnire între proiectant și toată executant și tot așa. Și s-a întârziat un pic și încă nu o să poată să fie dumneavoastră prezent, dar sperăm că va fi totul bine și chiar pentru dumneavoastră. Vă rog să înțelege situația și vă mulțumim tot o dată. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare al Consiliului Local Helegiu din 27.05.2021. Supune spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă? Abține. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local al Comunei Helegiu la 31.03.2021. Inițiator primar. Spune spre aprobare. Nu prezint eu raportul. Legea 273/2006 privind finanțele publice locale, mai precis la prevederile articolului 49 alineatul 12, spun că ordonatorii principali de credit au obligația de a prezenta în ședință publică spre analiză și aprobare de către autoritățile deliberative execuția bugetelor întocmite pe cele două secțiuni, cu scopul de a redimensiona cheltuielile în raport cu gradul de colectare a veniturilor, astfel în cazul sfârșitul anului să nu înregistreze plăți restante și să nu țină un deficit mai mare decât încasările realizate și plus excedentul anului precedent. Astfel, la 31.03.2021, veniturile totale aprobate au fost de 2.099.120 lei, iar încasările de 1.972.459 lei. Veniturile secțiunii de funcționare aprobate au fost, și vorba de cumulatul trimestrului, au fost aprobate de 2.040.920 lei, iar cele realizate de 1.914.356 lei, iar veniturile secțiunii de dezvoltare au fost aprobate de 58.200 lei, iar cele realizate 58.103 lei. Sumele încasate datorându-se sunt principal la încasarea subvențiilor de la alte nivele ale administrației publice, de la alte nivele ale administrației publice. Cheltuielile totale aprobate au fost de 1.771.326 lei, iar cele efectuate în sumă de 1.271.444 lei. Iar pe cele două secțiuni, secțiunea de funcționare, am avut aprobat cheltuieli de 1.713.126 lei,
iar cele efectuate de 1.913.906 lei. Cheltuielile secțiunii de dezvoltare au fost aprobate, a fost aprobată suma de 58.200 lei, iar cele efectuate 57.538 lei. La 31.03.2021 s-a înregistrat un excedent de 701.015 lei, din care la secțiunea de funcționare de 700.450 lei, iar la secțiunea de dezvoltare 565 de lei. Deci la finele trimestrului, Comuna Hilegiu înregistrează un excedent cumulat de 2.221.779 lei, astfel, excedentul la 31.03.2021 de 701.015 lei, plus excedentul anului precedent, 1.520.764 lei. Cam asta este execuția trimestrului. Sunt desfășurile? Da. Dacă sunt desfășurile? Da, da. Vreau să întreb, raportat procentual la venituri, cum procentual, că nu avem acolo de veniturile prognozate, cum să stăm? Adică, aveți ideea așa, că totul în calcul. Pe primul trimestru. Pe primul trimestru. E undeva la... Adică, este măcar 50-60%. Este în proporție de 80%. Pe primul trimestru. Da, sigur că da. Am văzut că pe dezvoltare avem un excedent de 560 de lei. Eu am rămas diferența între ce am încasat și ce am plătit. Ce s-a plătit pe cheltuieli de capital? Ce investiții sau ce am văzut? Am avut niște sume de la BNDL primite pentru un dispensar. O 58.000, exact ce. Dar nu, am văzut cheltuieli de capital și nu știam dacă au început un lucru sau în prestanțe de la facturile. Nu, nu, e lucrarea de la dispensar, 57.538 de lei au fost achitați. Dacă nu mai sunt discuții... Da, vreau să spun, dar fiind excedentul pe cheltuielile de funcționare, nu e un excedent pe funcționare? E 700.000. Poate luați în calcul ca în trimestru parte să le mai așezăm de acolo, pentru că nu e voie să nu multe, dacă nu mergeți în direcția asta. Da. În trimestru 3, deja să nu gândiți pentru trimestru 4, Pentru că sunt nevoie multe, chiar nu știu ce am acum, colegii. Da, rectificare se poate face în primul trimestru 3. Da. De obicei, în primul trimestru nu prea s-au făcut așa multe cheltuieli, dar am avut un buget și au fost strict. A fost tăzit bugetul. Nu, dar eu mă raportam la, și la venituri pentru că a fost pandemia. Și că chiar era cu în perioada asta oamenii au plătit să plătească. De obicei, în primul trimestru se încasează mai mult ca în celălalt trimestru. Chiar dacă au venit cu mască, au plătit. Au avut bonificația aceea. Da. Bine, mulțumesc. Supun spre aprobare, cine este pentru? Împotrivă. Proiect de hotărâre privind actualizarea HCL numărul 9/2019, prin care s-a aprobat însușirea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al Comunei Hilegiu. Comuna Hilegiu are aprobat de către Consiliul Local lista de investiții pe anul 2021, la capitolul 8402, obiectivul de investiții modernizarea strada mobilei, localitatea de lemn, Comuna Hilegiu, în urma măsurătorilor efectuate de către Eurocard expert, s-au constatat unele diferențe de lungime și suprafață și trebuie modificată cartea funciară conform noilor modificări. Constructorul dorește măsurarea străzii din... Am înțeles? Da. Da, din, și era mai mică. Adică exact partea utilă. Eu nu știu care sunt. Și s-au constatat diferențe, sunt necesare modificări pentru modificarea cărții funciare. Conform noilor modificări. Sunt discuții? Supun spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă. Proiect de hotărâre privind
aprobarea documentației de dezmembrare a unui imobil de la apartament de extraordinarul satul Vârtil la comuna Temediu, județul Bacău, suprafață de 27.961 m² punct curătura mare, înscris în cartea funciară numărul 61643 Temediu, număr cadastru 61643, în două loturi. Este vorba de solicitarea făcută de UNSRL. Am avut săptămâna trecută licitație pentru 3 loturi. Urmează, după ce terminăm și această dezmembrare, facem licitație luna care vine pentru următoarele 4 loturi, parcă sunt 7 de toate. Sunt discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Proiect de hotărâre privind neasumarea responsabilității organizării și derulării procedurilor de atribuire a contractelor, acordurilor, cadru pentru achiziționarea produselor și prestare de serviciu pentru derularea măsurilor educative la nivelul comunei Helegiu. Consiliul de Țară ne solicită adoptarea unei hotărâri prin care Consiliul Local își asumă sau nu își asumă responsabilitatea derulării procedurilor de achiziții publice în programele educaționale, este vorba de programul Cornul și Laptele. Programe care au fost, achiziții care până acum au fost efectuate de către Consiliul Județean, întrucât nu avem infrastructura necesară, rămâne în continuare ca aceste achiziții să fie făcute de către Consiliul Județean. Da, vreau să întreb. La ce referiți cu infrastructură? Adică acele camere frigorifice sau de refrigerare, condiții de păstrare, care, de păstrare și de depozitare. Da, eu întreb în sensul, au fost alocați bani pentru aceste licitații? Adică banii sunt în buget? Nu. Nu, deci dacă... Sunt dacă oricum erau la Consiliul Județean, urmau să fie... Eventual, dacă noi nu eram de acord. Eram de acord să se facă procedurile și să vireze banii, vorbim de la Ministerul Învățământului. Da, deci în momentul de față nu sunt în buget și... Nu sunt banii în buget. Da, se stare să facem licitația și până nu am fost așteptat. Dar n-aveam cum să facem licitația până când... Nu, dacă spuneau că sunt alocate și dădeau o adresă... Da. Punem spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă? Cine? Și diverse. Diverse. Cine este pentru? Ora 8 și jumătate, iluminatul public este aprins la strada principală, dacă se poate modifica ora. 10 și ceva, nu tunică. Cu siguranță e o problemă legată de temporizatorul ce se montează la punctul de aprindere și închidere. Acum situația asta ne-am mai întâlnit, chiar cred că ultima a fost pe drumul Voienic. O duceți la cunoștință, o să transmitem la cei care se ocupă de serviciu și cu siguranță o vom rezolva. Problema cu transformatorul e în curte la Baia, cum și de asta nu are acces mereu problemă, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să rezolvăm. Dar ea totuși primește niște bani de la familie pentru contractul respectiv. Și ați venit o mare de ouă. Nu cred că... Nu cred că prestatorul îi direa intenții, probabil nu a știut. Sau, dacă poate fi o altă problemă, împiedică accesul proprietarul perimetrului, că aceeași problemă s-a întâmplat la Ilegiu, cred că altfel o știți. O cunoașteți bine. Cu unul dintre transformatoarele din Ilegiu, la care eu am asistat chiar la început, a fost nevoie de o intervenție la cei de la deranjamente și ăla ferm și hotărât a spus, domnule, nu intrați în curte, nu vă las, nu vă permit. Au fost discuții și cred că continuă să fie așa. Eu zic că e și vina celor de la Ion, în momentul când ne-au dat, de aia au dat avizul ăla de construcție, probabil trebuia să specifice, să nu împrejmuiască perimetrul ăla unde se afla transformatorul și cred că în felul ăsta ne ocoleam situații de genul ăsta. Îți dai seama, chiar nu poți să intri în curtea unui om, așa cu abuz, mai ales dacă începi cu sunat la 112 și tot așa mai departe. Dar să găsim soluții din mijloc. Este și ca la domnul Buhari, atunci e bine. Atunci cu prestatorul, sigur, să vreau să vă lua legătura și să vă rezolva... Eu am văzut că în fiecare m-a fost bani pentru întreținerea iluminatului public și anul ăsta,
Știu că s-a început, nu știu ce stare este, era vorba de mutarea unor senzori de lumină și aceste luminare public să fie raportat practic la senzori de lumină. Adică ziua crește, ziua scade, nu poți în fiecare, la două săptămâni, să te duci și să resetezi toate ceasurile din comună. Dacă nu sunt echipate toate, poate măcar de acum, puneți în vedere să fie echipat cu acest senzor de lumină și ei se raportează la luminozitate. Nu mai îi vine și lui un butin. Nu știu cât ori fi de scumpe, dar... Investiții. Da, să fie investiții. Da, sau pentru întreținere, în fiecare, dar este și mult mai comod. Adică se răspund de fiecare dată, vezi că mai crescut ziua cu oră, du-te și multe ceasuri sau au scăzut. Nu știu, mai de nu știu câte ori, așa sunt câte ori. Nu sunt. Solicitați dumneavoastră la primăria și... Asta unde ziceți, doamna? Strada principală. Pe drumul Măinii era aprobat în ultima perioadă? Cred că știi că n-a făcut ultima intervenție. Trebuia pus un pic din balastru, i-a pus ceva, nu m-a alătit un pic. Am convins pietre și au rămas pământ. Da. Și mai avem o problemă în comună. Ieri s-a încercat furtul de două animale la Hideciu. Cred că există ceva organizat la noi în comună. Cineva îi cumpără. Că este un copil care e de aici din Brătila, normal, care cred că fac ții magazin. Dar ieri a încercat să furi două animale. Și nu știu de fața porții, nu la cap. Care e muncitor. Cineva l-a pus și zic că el n-a ce face cu vacile. Ea se întreabă politică. Am vrea să-i informați cine e prietena lui. Și voi îmi schimbă că Maria trebuie să facă să-și plăgeți. Spună poliția. Nu, nu are dosar. Omul este neapărat. Da. Puțatul care are dosar, doar și de la mine. Nu e mai știu cine e persoana care îi cumpără. Domnul viceprimar, la școală la deal, terenul de fotbal arată într-un mod foarte dezastruos, zbărăreile până la genunchi. Corpii creativa, nu? Da. La școala din centru. N-au unde să meargă să joace convinge, n-au nimic. Chiar ieri am fost acolo și m-am uitat, am avut mai multe sesizări primite. Vă rog să luați... Da, vor să meargă duminica, sunt 20 de copii în satul ăsta care încă mai faci mișcare. În urmare, trimiteți pe cineva să poseasă că nu se poate intra. Vă rugăm frumos. Da, tot timpul, băieții, știți că avem o sursă de... o sursă minimă de... disponibil cu oameni, cu forță de muncă. Și tot timpul o folosim, dar cu siguranță este insuficient și vom ajunge și acolo fără 24, pentru că urmează să facem și porțile alea care... sunt partea de uliță, da, sunt rupte, a fost acolo domnul primar și am identificat situația. O să o rezolvăm cât mai curând posibil, cu mare drag, că nu avem niciun drept. Că băieții și astăzi au lucrat iarăși la o problemă de canalizare, o știm, e veșnică și se repetă, ne-e dorit și tot așa mai departe. Deci ei, și doar câțiva băieți avem cu ei, cei de la ajutorul social, unii sunt pădincioși, alții nepădincioși. În principiu, cam cei care beneficiază de sursa asta de venit, nu sunt nici atât de abs de muncă, sau dacă îi pui, îi zici să facă una, deja de nu ești lângă el, face altceva, știu, așa. Dar vom ține cont și cu siguranță vom ajunge și acolo și vom face lucrul cu putem cu mare drag. Da, apropo de ce spune doamna Elena, aș... avea și eu un probleme de comunicat. Știți cum ar vorbim pe Hârjanul, pe Fiun, la Bătila, se deschis o succesiune? Adică, din atât de multe în ultima perioadă. Da, foarte multe. Față de anul trecut, eu cred că a crescut ponderea cu 90%. Dacă... Da, adică trebuie să identificăm. Este o casă unde autorii au decedat. Nu știu cui e, cine este moștenitorul, la Corăchiță. E în ruină? Este și pe stradă. Adică s-a curățat acolo și apreciez la magazin. Deci, hai să notez, să verific. La zisări de acolo în centru, unde era canalizat, s-a curățat. Cum a spus? Da. Cum a spus să-l cheamă? Da.
așa, grăjeam Ion. E și celălalt și... Dar celălalt e cumpărat din Marineta. Care? Da? Da. Ah, păi e posibil în vedere, nu știu, care aceea... Aia mai dărmată, și dincolo, mi se plecați găiți în Italia și orbata, dar nu ți spun. La... Grăjeam Ion. Sunt doi frați, Ioan și Dorel. Dar ziceți care e proprietarul nou? Moștenitorii sunt Ioan și Dorel, da? Trei, familia, da, sunt, dar sunt plecați. Obturează și scurgerea naturală a apei. Dar spune-vă, îmi spune și strada? Nu, dar mai pot, strada principală, clădirea, nu principală. E și canal, nu știu dacă ați văzut, din jale. Că chiar, eventual, poate puneți băieți. Și apropo de băieți, eu înțeleg că nu aveți forță de muncă și așa este, că și noi ne confruntăm cu problema asta. Dar acum, vă sugerezi, aș putea să folosesc și oamenii care aveți la apă? Că nu prea cred că îmi cheamă. Și am un șomar. Și poate chiar personal administrativ de pe la școală, că au stat și ei destul de mult în carantină sau cum au stat ei, că tot nu s-a învățat. Că putea să mai folosesc să mai cozească, să mai curățe, că să le-au luat, chiar dacă nu s-a învățat la școală, chiar dacă nu s-a făcut curățenii sau foc sau nu știu ce, măcar din când în când. Sunt niște oameni care și au niște bani și care putea să-i folosiți în sensul ăsta. Adică o pasă chiar se poate da în păcă școală. Au și ei perimetrul lor cu școala, deci da, nu se chiar mai au dat, deci băieții de la Deni. Și acum, sunt în perioada timpului, ne ocupăm de apăzarea cu vremii. Nu prea ține, nu am niciun interes să ți stea degeaba, vă dar știți când dau doamna consilier? Un metru cât să se poată merge, dar eu vorbeam de terenul de fotbal. A, nu, vorbeam de școală, adică nu am informații. E adevărat că la Brătila, neavând un om al școlii acolo, chiar cu ochii sau așa, e... Adică când trebuie ca măsura cu ăsta. Da, deci ăsta este adevărul, nu... Și cei care sunt pe apă, da? Păi, puteți folosi când nici ea nu prea. Eu chiar mă cosesc. E, da, da. Păi, chiar mă cosesc. Da, da, și vreau să vă mai propun, am scris și pe grup, dar doar câțiva colegi au răspuns. Vreau să vă propun să ajutăm o familie despre care v-am vorbit, nu știu cine nu cunoaște familia, poate din celelalte, din celelalte sate. Am amintit despre acest caz și atunci când discutam despre bursele copiilor, da? Spre bursele copiilor, a fost cineva acolo să facă da, social? Da. Săptămâna trecută a fost un primar, acela. Ne-am deplasat, nu suntem indiferenți. Care este concluzia? Vă să căutăm o modalitate în care, într-adevăr, eu consider și uman și în calitate de vici, trebuie să întindem cu toți o mână de ajutor acolo, o vom face cu siguranță, vom găsi modalitatea care și cum și o să răspundem cu solidaritate și noi. Da, lucrurile astea invazive nu ne ajută. Eu fac parte din niște asociații și prin asociații respective încerc să aduc această familie, dar vreau să știu concret, putem să ne bazăm din partea Consiliului Local. De fapt, trebuie colegi, noi votăm pe 5.000 de lei, bine, colegii au spus mai mult, dar măcar 5.000 de lei. O să analizez. Nu poate fi cineva împotriva acestui lucru. Vreau să trec prin o persoană și să încercăm, nu știu dacă s-au apucat de lucrarea la fundație, să încercăm până în toamnă, așa cum ne-am propus, să facem un... Repetăm mai bine, la 55 de lei ar trebui să știm dacă se folosesc ca atare. Dar putem veni cu materiale. Dar nu ne dăm bani în mână, să nu ne dăm bani în mână și oricum e familie, nu. Dar s-a început. Da, nu știu dacă a început. Dus de la... Păi, de la Mihai, dar Mihai 20 de sani de muncimenti. Deci, nu știu cum muncimenti ești el. Nu cred că mai bine să facem din nou, decât să... Să știi, așa le spuneam și colegi la fiesa atunci, dar... Dar n-am eu acolo. Și am că nu e de acord, că nu are suficient bani. Nu e receptiv. Nu. Am înțeles că s-au oferit mai mulți cetățeni să vină cu ajutor cu materiale și, eu știu, mână de lucru să-l ajute acolo. Dar era cu mâna de lucru. Cine a spus inițial, nu știu exact, dar avem și... Să zic că înțelegerea executivului, să putem să facem acest proiect de hotărâre și da? Mulțumesc.
Cine mai este scris la cuvânt? Nici cum facem cu țigani ăștia care fac comerț ambulant. S-au postat în intersecții, nu avea rost să aibă mașină. Bine, toată ziua merg din sat. Dar dacă... exact în intersecții, la mine acolo s-au așezat cu crepin, cu roșii, tot ce aveau ei atunci și zic, bă, dați cu noi la gardă, că nu e nimic. Plătesc taxa, trebuie să primească autorizație. Dacă nu am putut să se rapide, să-i dai gândea poliția locală. Să am renunțat cu noi. Eu am renunțat. Noi, am văzut că ei focusesc un amplasament. E diferită situația de a trăi și de a face ce fac ei. Aveau un amplasament chiar în centrul comunei Mielegiu și acolo am reușit să-i evacuăm. Cu siguranță, nu susținem ideea asta, pentru că eu vă spun sincer, la Drăgugești a fost o bătrânică, a început a plânge, a spus că a scos portofelul, l-a pus în poșetă, când a ajuns în casă, n-a mai găsit portofelul în poșetă, în sacoșă. Și-a cumpărat niște cereșe și niște castraveți, nu știu ce. Deci, probabil, cât s-a învârtit ea, i-a luat și portofelul și... Adică, ei nu fac comerț, fac și furt, fac de toate, adică fac tot ce pot. Și degeaba n-a venit poliția să-i... N-au nicio chestie. Am vrut să mă urc pe unul, pe unul. Nu avea loc să trece pe acolo. Era plin de mașină ora 12 când e după aia să dăm mașină. Ia cu măcară. Domnul Luigi Primar, în cioartea de sus sunt niște fire electrice care sunt de țeaua. Sunt joase tare. Au legat oamenii cu sârmul, cu lemn între ele, trebuie cu rezolvată treaba acolo. Deci dacă sunt electrice, vă spun sincer. Spuneați ca primărie, faceți zare la ele, sau nu ești, nu, eu așa. Dar o poate face până ajungem noi ca primarul. Deci cei din zonă, pot suna la de la Zărnești. Da. Deci domnul Zărnești, eu vă spun... Dar e mai ușor primăria, dacă nu e mai ușor primăria care are autoritate să suri primăria? Eu n-am spus să nu o facem și noi, dar uitați, deci n-am să o știți. De unde era să o știm? Să o știu eu, să o știi domn primar, sau doamna secretar, cine vrea vreastră? Domnul viceprimar, viceprimar mai merge pe sat. Să uite pe sus, pe jos, pe jos. Hai mă, voi spune o altă chestie. Este aici la pot, la Boman. Avem și la Drăgușește. Din cinci, se rupe, se rupe, vine către Castruvoare, la apă. Ce se rupe? Podul? Nu, podul. De la Valide, scot. Se scurte. Se scurte. Se scurte. Trebuie rezolvat ceva acolo. Tot oamenii se face. Primăria are autoritate. De asta suntem mai consecvenți. Aduce la cunoștință, dacă dumneavoastră nu vedeți. Sau cine nu vede. Deci, dacă ne raportăm la traseile astea cu cablu, deci dacă e la Ion, trebuie să-i dați cei de la Ion. Adică prima fază, eu nu zic... Eu am trecut pe acolo și am... Domnul Zărnescu, pentru mine nu este greu că... Dacă întinde un băț, e gata, îl recrutează. Domnul Zărnescu, pentru mine nu este greu, eu nu fac altceva, decât îți dau un telefon. Domnul Zărnescu, să mă urc eu pe... E bună când dați dumneavoastră, nu când trebuie ce dați. Deci, pentru mine nu este ceva imposibil și nici nu mă opun la treaba asta. Ne aduceți la cunoștință, cu mare drag, o facem fără dor și fără pate. Dacă sunt traseele celelalte, de telecom, de internet, trebuie să anunțați aia, iarăși nu putem noi să intervenim, nu îi permite, nici nu avem forța și nici... Acolo e o mănuși de cabă care îți duce la releul, a plecat și tot cu stâng de astea de ele. E o brăznicie ce fac. Unul așa, unul la treabă. Da. O să facem și lucrul ăsta. Și dacă se poate... În Ciortea de Sus, unde mai exact? La Ardeleanu, în campul ăla, în Georgiana, acolo, cum îi zice. Chiar la George de la poartă. Acolo. Și traversează șapte, de mi-am dat chiar cu rețeanul Dacă nu mai sunt discuții, declar închisă. Vreau să mai spun că se bate în punctul, chiar picioare de sus, că acolo nu se mai poate circula cu mașini. O bine, da, a luat. Și ai băiatul ăla, o zărnesc cu Tuma sus acolo, după casă, o să vină cu streașa lângă casă, facă șansă, după acolo, ia cu mijlocul la drumul și vin la vinul numai. Tot în Ciorcă de Sus? Tot în Ciorcă de Sus. Am mai zis odată la Poliția Militară, dar zicea la urmă. Și noi am zis trebuit acolo, bine, dacă... Eu dacă suntem acolo, deja cu tractorul și îi dărmam. Dar nu stau acolo la aia. Apropo de ce spunea domnul Zărnescu de situațiile create de precipitații amintite din ultima perioadă, cam în fiecare an se dau bani pe inundații. Aveți în vedere un proiect, era la primărie, un proiect pe mândibuire aici la Taslău, în partea de aval de pod, acolo unde sunt locuințe. Dacă vă mai pentru că e bine și cu balastare. Dar vedeți că balastarea o face, se spală, nu se cunoaște. Nu, după pod, ziceți, nu? Da, după pod în aval. Dacă vor fi, puteți prezenta
situație reală și cred că se petează la nimeni. Cu mare drag, Doamne ajută. S-a mai făcut la Heliciu betonat acolo, frus, da. Nu, nu, nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Tu m-aș scurt, luate acolo. Nu, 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 nu. Conduc. Dacă nu mai sunt discuții, clar am închis să ședința.